Se zice că în fiecare prietenie de 3, unul trebuie să sufere. Iar eu și cu Robinet astăzi vrem să ne duelăm. Vrem să-i facem un cadou lui Catmod ca să vedem care devine cel mai bun prieten. Amândoi ne-am pus să facem ceva din CS, pentru că Catmod, din câte știți, este pro player pe CS, adică îi place foarte mult CS-ul. Eu astăzi m-am gândit să-i fac ceva din CS, iar Robi altceva. Hai să începem. Și am revenit. Haideți să vedem acum ce putem să-i facem lui Catmod. Din câte știți, Catmod este un jucător foarte pretențios de CS. Așa că eu astăzi am zis să construiesc un Glock pentru el și a selecta skin-ul Water Elemental. Mie mi se pare cea mai bună idee. Așa că haideți să dăm drumul și poate astăzi reușim să luăm punctul și îl vom bate pe Robică. Chiar sunt curios ce o să facă Robi. Nu știu ce item să aleg, sincer. Din câte știu eu pe Catmod-ul ăsta îi plac itemele astea exclusiviste, gen bani mulți rău de tot, da. Sincer, cred că m-aș duce pe un schelet. Cu ce are el, vere? Stai așa. Ultima dată am văzut că și-a luat un skeleton Crimson, nu e? Și pe ăla îl fac să vadă că sunt atent la detalii, că știu eu ce are prin inventar și așa mai departe, l-au luat cu mine pe apel. Deci cum ar trebui să fac eu cuțitul ăsta? Ar trebui să-l fac în felul următor. Am o poză de referință, ce credeți că nu știu eu să-l fac din capul meu? Uite-l. Uai, ce greu e să-mi bag piciorul. Prima oară facem un timelapse să vedem cum o să iasă acest Glock. Catmod! Da, vreți. Ia zi, vărul meu frumos. Ce să zic, frățiorul meu, îmi faci și mie un ăsta? Da, vărul meu frumos, hai să începem. În primul și în primul rând o să trebuiască să facem draftul la Glock. O să-l facem undeva aici, deoarece o să trebuiască să-l tragem de mai multe ori, da? Haideți să-i dăm cu timelapse-ul, ceac. Am făcut deja construcția acestui pistol. Să vedem ce o să zică Catmod. Catmod în momentul de față nu ne mai aude, nu mai este aici cu noi, iar eu m-am apucat să fac blocking sonul ăsta obraznic rău de tot. Să vedem și cum o să-l trasăm. Vreau să-l fac cel mai frumos ca să nu-l dezamăgesc, pentru că mi-e foarte frică să nu ia punctul, bro. O să încep prin a face un cerc. Ok, și la cercul ăsta eu trebuie să-i trag niște linii ca și cum. Dar odată ce-l fac pe ăsta o să-mi fie ușor mă după. Dar fii atent că am eu niște idei. Am niște idei mega tari. Dar frățiorul vostru nu se știe cu desenul și nu prea e corect, sincer, challenge-ul în care m-a băgat o vară și mai ușor îmi dădea să aduc chestii sau să craftez alte chestii, nu să desenez, pentru că nu știu să desenez. Ia vezi, mă, ce talent a ieșit. Voi îl vedeți, băieți? Sper că îl vedeți. Și acum trebuie să mai fac 4 găuri. 4 găuri care o să plece unul aici. Da, nu prea e accurate, e mai ascuțit în joc. Mamă, ce boșină am tras să-mi... Bun, chat, în momentul de față cred că am terminat prima construcție, să zic așa. Iar de aici o să vină bam, bam. Ok, și ca și cum acum începem să-l decupăm și după aia ăsta o să fie șablonul pentru următoarele, gen. E bine că măcar am desenat așa și pot să-mi rectific eu din marker. Plus că facem Crimson Wave și liniile astea negre o să fie numai bune de ajutor. Cu siguranță el nu a făcut înaintea mea și la montaj, voi vedeți simultan. N-a fost așa. Și ăsta ar trebui să-mi fie primul cut de pe cuțit. Și cam asta este construcția Glock-ului. Acum să trecem și la treabă să-l decupăm. Și ok, vărule, am mele. Iertați-mă, obraznic, pentru că știți că mie îmi place să fac panorama pe vloguri. Glock-ul trage cu gloanțe și eu trag în mamele la hater. Nu pun și eu astăzi, numai în glume mioare. What's up, gang? Ok, hai să ne apucăm să-l decupăm cu forfecuța. Ce dimilogul care sparge glocul, ce dimilogul care face glocul. Băi, chat, stăteam și mă gândesc, bă, Robi în momentul de față, oare cum se descurcă? Jur, adică am niște emoții, până la urmă și Robi e băiat creativ. Dar ce să vedeți, nu astăzi. Robi, îmi pare rău dacă vezi chestia asta, bro. Asta am reușit să fac, așa arată momentan skeleton knife-ul meu, să arate mult mai bine când o să pot să-i tai aici pe mâner. Nu facem și noi doar cu marker, punem și noi coci.
Avem prima găurică din el, acum trebuie să le mai fac și pe restul astea mici. Bă, pe bune nu-mi săriți în cap, că eu chiar nu sunt talentat la desen, dar fii atent cum fac găurica asta. O să împing un pic mai tare markerul ăsta în față, nu marker cutter, că ăsta e cutter, ăsta taie. Fac, îl împing un pic mai tare în față, ca să pot să ies mai mult cu vârful, să fac găurica mai largă, ca și cum. Vedeți că pe mine mă duce capul și ce bine ar fi să nu mai vorbesc cu lama asta spre mine, că cine știe ce se poate întâmpla. Fiți atenți că noi nu ne complicăm cu straturi multe, cum cred eu că a făcut Shelly. Frățiorul vostru se duce clasic. Pac, asta e lama, deci aici e partea de jos, aici trebuie să colorăm cu roșu pentru că o să se vadă crimson mai ca și cum. Ok, și apoi de aici, de la când începe asta, trebuie să dăm iarăși cu roșu până aici în vârf. Ca rachetuța de la căței, dacă știți ce zic. Nu mi-era dor deloc să fac chestia asta, chat. Îmi vine direct la școală în minte, bro. Astea făceam când eram mic la școală. Mamă, ce nu-mi plăcea mie. Mă bătea profesoara. Bun, acum trebuie să facem chestia asta de încă 333 de ori, nu, de încă 4 ori o să trebuiască să facem asta. E destul de gros. Deci, de 4-5 ori o să trebuiască să facem asta, iar la final o să le tăiem cum trebuie. Ok, haideți că facem acum iarăși șablonul la mai multe. Hai să trecem la treabă. Hei, chat! Mi-am adus aminte cu o chestie. Bă, să nu folosiți cuțite acasă. Aviz celor mici, nu folosiți cuțite și nici foarfeci. Lucruri, de obicei lucrurile care sunt ascuțite sunt și periculoase. Vă uitați la mine deoarece fac eu, da? Nu trebuie să faceți și voi aceleași lucruri acasă. Cine vrea ca să facă lucrurile astea, îmi dați mesaj și vă trimit eu ca și giveaway. Tot ce facem astăzi în videoclip, vi-l trimit ca giveaway, da? Nu trebuie să faceți voi nimic acasă, ok? Acum ce e foarte important să facem ar fi să îi punem mânerul. Dar oare să-i fac un pic mai gros mânerul, ca și cum să mai iau încă 2 bucăți din asta de carton și să le fac acolo ca să se vadă totuși o discrepanță din asta între lamă și așa sau nu? Era talent dacă aveam un șiret, să-i fac un șiret, dar lasă că facem cu bandă de asta. Sper să observe sincer tovarășul diferența asta de detalii. Că ăla doar acolo rat. Oare ce se descurcă în momentul de față sau se chinuie ca un animal? Ok, ce am observat eu că am uitat aici pe spate, bă, n-am desenat și iar că trebuie să desenezi și aici ca să fie corect. Când dai inspect la el să se vadă pe peste tot. Bă, vezi că e talent până acum. Până acum e Doppler Ruby. Trebuie să aruncăm niște pânze din asta de păianjen și o să fie fresh. Pământorile astea, 1, 2, aici, ca să creeze așa. L-am lipit pe partea greșită. Și aici trebuie să fie gaură. Mă, ce am făcut? Chat, foarte greu. Foarte greu, foarte greu. Dacă ar ști pisică cât mă chinui pentru el, mi-ar băga și mie 20 de milioane pe Revolut. Bun, chat, și am terminat cu ultimul layer. Acum trebuie să rupem tot de aici. Tot, chat. Și o să trebuiască să facem așa. Bam, frumos. Ia fiți atenți. Frumos, elegant. Cât de cât aici nu trebuie să o dau în bară, nu trebuie să mă grăbesc. Ca la popești le ordeni. Frumos, ușor. Ok, acum ce trebuie să facem? Trebuie să tragem liniile negre de pe el. Trebuie să fac pânze de păianjen. Multe pânze de păianjen. Ia vedem și o să iau exact flow-ul ăsta, gen. Exact skin-ul ăsta, dacă reușesc. Actually, știi ceva? Doar o să trag linii pe el. Bă, vă place cum arată? Sincer, mie mi se pare că arată cât de cât decent. Acum să încercăm să facem și pe partea asta altă. Dar altfel. Hai să tragem altfel liniile, pac. Tragem așa de data asta și facem și noi așa și așa. Talent. Și acum fac una mare aici, care o să fie linia centrală, ca și cum. Ce să vedeți, producția ne-a pus la îndemână un cutter. Mai bine făceam cu cuțitul și am o idee. Ca să poată să fie să-l bat pe Robi, o să-l fac tare rău de tot, ascultați-mă. O să-l fac cel mai tare pistol din lume. Următorul layer, al 3-lea layer, cred că este. Haideți să-l punem și pe ăsta. That's a good thing, Somi. That's a good thing, Somi. Ce ziceți, chat? O să-i placă lui Kedmod acest pistol? Bro, poți să-l și faci așa, poți să-l faci oricum. Bun, în momentul de față am terminat de pus layerele. Acum le strâng puțin, o leacă.
ca la noi la Mioveni, o leacă, țăran. Dar vezi că țăranul duce bine. Bun, cam asta este. Acum, ce facem noi? Facem bine, ce dracu să facem, pierdem orice. Așteptăm să se usuce, după ce se usucă, revenim cu finisajul, iar după îi dăm culoare acestui proiect. Cuțitul talentos, asta e o parte, dar acum trebuie să mă gândesc sincer care e fața și care e spatele. Sincer, cred că asta o să fie fața. Mie mi se pare că arată mega beton și ia vezi ce poți să faci cu el. Ok? Nu poți? Bun, fraților, acum că s-a uscat această minunăție, revenim să facem tot pistolul cu roșu și cu albastru. Bun, trebuie să facem acea balenă obraznică, așa că o vom face cu albastru ăsta, chat, bam, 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 bam. Nu avem culorile necesare și îmi pare nespus de rău, bro. Și de aici facem niște picături așa. După o să facem detaliile, o să facem și noi tot. Eu zic că o să iasă bine și o să pot să-l bat pe Robi, sincer. Adică, să vă zic sincer, eu cred că chiar o să-l bat pe Robi. Nu prea reprezintă chat, nu prea reprezintă, nici nu știu ce să fac ca să pun alb, o să pun verde. Cred că verdele ăsta deschis o să se contopească bine. Nu se contopește bine. Bun, chat. Wow, ce bine se vede, chat. Deci nu aveți idee. Dacă videoclipul ăsta nu e al meu, nu, a fost not legit, sincer. Videoclipul ăsta e al meu. Vă garantez pe ce vreți. Robi, să te pregătești, amice, pentru că eu cred că te-am rupt. Dar să vedem ce părere are și fratele nostru Catmode. Bă, atenția la detalii a fost. Găurile sunt aici pe skin. N-are cum să nu-mi dea mie punctul. Ăsta este, cu atât am putut, cu atât am derulat. Acum hai să vedem ce părere o să aibă Catmode de cuțitul ăsta. Chat, suntem aproape de final. Haideți să punem ultimele retușuri, să-i mai dăm un ultim șlefuit și gata. Oare mă gândesc, Robi ce-o face? Sper din toată inima mea să câștig acum. Sper din sufletul meu să câștig. O să vă arăt un close-up cu tot, eu zic că a ieșit destul de bine. Chiar sunt mândru. Acum să vedem ce părere are Catmode, de ce am făcut chiar aici. Sper din inima mea să fie mândru de mine. Robi, în momentul de față, eu am revenit. Vrei să-l vezi? Da. Pistolul, bro. Băiatul, haide, arată băiatul. Bro, un water elemental. Da. Damn! Damn, bro. Are capul gros, sincer, un pic. Bro. Gen ăsta, de aici, e gros, dar... Robi! Da, cu e, pentru că aici... Da, frate, și în joc, ok, stai cu el așa, dar gen, îi dai inspect și vezi. Na, ok, te-ai dus departe rău de tot, bro. Eu l-am făcut doar pe o parte, gen, l-am făcut fix așa pe o parte, water elemental-ul. Și aici frumos am pus semnătura mea și asta pentru că o să-i fac cadou lui Catmode, pentru că îi plac foarte mult skin-urile pe CS. Și ce credeți? Vrea să vă dea la giveaway un skin, o să lăsăm pe el să vorbească. Tu ce ai făcut? Ia vezi. Acesta este skeletonul, bro. Acesta este un skeleton knife, dar te rog frumos atenție la detalii. Ia vezi. Da, asta nu e, da. este Da. banda adezivă. Da, vreau și eu să... Mamă, dar ți și scheme, păi tu ai degetul subțire, mă. Nu, dar da tare din mână, nu de alta. Zici sincer, îți place? Da, chiar e tare. Cred că mergea dacă mai subțeam un pic. E aici, puțin așa, cam, asta voiam să zic, că e puțin cam Grăsuț. grosuleț. Hai să-l invităm pe Catmode. Haide. Băi, pisică! Da, versa mea. Hai, vino încoa, hai vino încoa. Zile ceva pe vlog. Pentru prima oară la mine pe canal este Catmode. Pe bune, AVP-ul României, Catmode. Polarul. Bă, vere. Ce-ați făcut? Lasă. Ce-ați făcut? Nici acum, da. Uite, vei, iar asta sau iar eu. 2, 1 Amândoi? Chetule, ăstea sunt. Deci te-am ales astăzi numai cu roșață. Cu care vrei să încep? Vrei să încep cu mine sau cu Robi? Cu Robi, hai. Cu Robi. Hai să începem cu Robi, îl lăsăm pe al meu. Scheletorul ăsta nu știu cum l-ai făcut, gen. Eu am văzut la tine pe Steam că ți l-ai luat și mi-a arătat Ionut și am zis, bă, talent îl fac ca să vezi că sunt atent la detalii, ca și cum să-ți câștig un punct la inimioară. Băi, se-mi vânică ea de încolo. Aiurea, profesorul de tot. Uitați-vă, băieți, frații mei. E talent. Mamă, și are și bandă de aia, fix ca în joc. Păi ca în da. Counter. Bine, Dar ai Counter făcut cred că are un liniile. șiret. Cum ar veni, are bandă, dar trebuie să faci și liniile aici, știi? Să mai lași loc de skin. Păi uite aici un pic de loc. Păi da, dar acolo e greșeală. Bă, e tare, dar găurile, parcă n-a dat găurile cum trebuie, nu? Păi e greu, frate, că n-am avut burghiu de 16 la mine. Și n-ar fi strâmb. Strâmb, ia uite. Lasă-l, bă. Băiatul meu. Asta am putut. Ăsta sunt eu. Dacă aș fi un Bă, skin, da, aș e fi de fost- Bă, da, e apreciat, tare. frate. Chiar e de Tare. apreciat. E tare, N-are rău. nimeni ce să zică. E tare rău, nici nu știu animația să o fac. Ia fă-o. Prima oară trebuie să dai un avânt și după. Mamă, Cu helicopter, faci helicopter. inspectul. Vezi că merge, vezi că e tare. O notă? Dai o notă? Da, dar sincer, mă.
Sincer, sincer? Da, sincer. Sincer. 6, 7. Pe detalii, pe ce? Pe ce vrei tu? Overall. Ca și cum realistic, da, astea, ce Cum e în Overall, CS, bro. mă? Cum e în CS? Ca și în mamă, dar are cărvă așa, știi ce zic? Da, vrei să prost are cu E făcut cumva E cu knife cu ăsta, cu skeleton. Ca și realistic, gen. E puțin 2D. E un Puțin 2D, dar... Băi, da 8 pe realistic, dacă n-avea cărvul ăsta, îi dădea Hai, 9. deja o sugem. Nu, frățel, Bun, fii Băi, dă-mă dracu de fii treabă. atent. Fizic, 5. Asta e vero. Și psihic. Așa ca angle, vezi că e tare gen cum l-a făcut și poți să-i dai și spin, gen, știi? Da. Dar... Zile, mă, bă, zile că îl dai la giveaway, Să le zic de giveaway? Mă, eu l-am luat pentru mine, dar îl dau la giveaway pentru frații mei de pe Discord. Nu ăsta Discord vere, GG. ăla de pe CS gen. Păi, ăsta da pe Counter, gen. God damn! Discord GG Vreau și eu așa mod. ceva. Vreau și eu așa Frățiorii ceva. mei. Ce auzi, următorul giveaway îl sponsorizează Cedi, așa a zis. Vă dă el cuțit. Ce vezi, mă? Bun, 8 ăsta. Hai, treci peste, du-te la Glock ăsta care n-are trăgaci. Să știi, sper că ai Ăsta l-am observat că văzut n-are la trigger. primul. Ăsta l-am văzut la primul. Uitați cum arată. Bro. Ia, fii atent, Ce tare fă-i arată. animația de inspect din joc, te rog frumos. Deci, Hai, mă, hai, mă, Pe cameră, vezi că pe cameră mi-e greu rău de tot. Este. Stai. Semnat de CD. Da, frate, dar îl întorci pe partea asta și n-are... Bro, shut your bitches. Am uitat inspectul, am uitat inspectul că pe Counter 2 e prost, că a schimbat animațiile. Bă, sincer, cred că inspectul e așa, gen, îl vezi odată, pac, și după aia... Nu știu dacă îl întorci așa. Pac, nu știu cum face, bă, dar aici n-are skin. Am 10 ore Și n-are pastorii, trăgaci. eu nu m-am mai jucat de Vere, când. ai asta și cum tragi cu el. Bare, bă, dacă mi-l dai mie, îți înfic jumătate de scobitoare aici în gaura asta să mor dacă n-are trigger. Păi și ce mă ăsta taie? Bă, ăsta e tare rău de tot. Detalii, fizic, când îl ții în mână, uite câte layere are. Da, asta a fost cel Are 7 layere. A fost greu. Cuțitul lui Robi l-a făcut rapid. Timp, cred că a stat 30 de minute maxim. Uite, are 3 layere maxim. Asta a stat o oră, că asta așa de cupa Asta? cuțite de asta. Bă, au fost multe layere. Asta are prea multe layere. Și chestia e că eu mi-am luat tilte gen. Eu nu prea vorbeam cu camera, dar mi-am luat tilte ca să le cum termin arată odată. Frate, a fost obositor că am și transpirat. Mă, frățelul meu ăsta arată pe bune realistic, gen. Da, dar vezi Ai pe stat cameră? cu el. Ai stat 40 de minute, cu aia arată bine rău de tot, gen, pe cameră, pe bune. Gen for el? Dar nu poți să tragi, cum ar veni, îmi vine să țin așa, știi ce? Da, și mie tot așa mi-a Gen, venit. așa nu prea e filmul, gen. Nici Da, da. trigger, discipline, dă-l. Bă, trebuie să te gândești cu ei, că până la urmă E carton. e Mai un tare, carton și... dar pe detalii, ia uite-ți. Da, Îl dai și pe ăsta la giveaway? Da, normal. Da, mă, dar nu, dă-și ăsta Star rămâne la tine, am zis că ăsta rămâne bă, la pe tine. Nu, pe ce Și pe gen? CS, da, îl dăm. Îl dăm stat track, cred că îl dăm Ai, factorii nu, meu nu stat o track. suge deja, că ne ducem departe cu vectorii. Ăsta de coco? Ia te duci departe, chet module. Robi, cred că te-ai dus, frățiorul meu. Oh, shit! E bun, Stai e un bun. pic, Ai bun stai tu. să mă gândesc. Mă, lui ăsta îi dau 9. Așa. Gen. La asta îi dau 8, total. Simplu fapt că nu e destul de realistic ăsta. Banda asta face totul. Câștigătorul Și asta a fost, mă, bravo. Jenny! Ok, let's go, gang! Bă, frați oricum, rămânem frați. Bă, oricum. Rămânem Bă, frați. și stai, de unde a plecat toată ideea vlogului ăstuia? Sunt 3 prieteni, da? Cum era? Că tu ai făcut intro-ul. Că în fiecare prietenie sunt... În fiecare prietenie de 3, mereu unul suferă. Iar eu, cu Robinet, astăzi ne-am gândit să-i facem ceva lui Cat Mode ca să ne aleagă pe unul dintre noi. Așa că eu cu Robi Ne-am duelat și am văzut Am care câștigat. poate mai Însă, tot fratele nostru ești. Filmăm și de la 6 dimineața. Avere, abonați-vă canalului, dați like, zi-l tu pe aia ta. Dați voi like, subscribe, share și toate astea. Nu uitați să mă urmăriți pe mine pe Instagram, Cedi2003, Robinet și fratele nostru. Pisică Cat Mod, frații mei. Ok. Discord GG Cat Mod, intrați la... Oh, bro. Pisică nu... Pa, bă! Pa, băi, love you. Băi,